Să-mi sugi pula. Hai, mai dă o dată mine, suge-mi pula. N-ai cum. Maestrul, mai zici ceva? Trage-mă în el mai tare! Mamă, ce căpătat. Moldova. Băi, aici ai nimerit. Italia, căcămari! Stai că l-aș vrea și eu. Bă, câți tali mi-ai spălat la curs până acum? Vreau și eu să știu. Du-te, drecă de moldovean. Nimerit-o pe asta cu băltă. Du-te, Da, eu nu- cu Ștefan cel Mare acolo și lasă-mă. Deci poate nu Ești degeaba. Bă, dar tu ce ești, mă, ești țigan, ce ești? Să ăla ce trăgeam la moi lui măta. Bă, dar ce accent are să-mi va pe și accentul ăla face tot. Chiar că. Să-mi o sugeți. N-avem ce. Zi lui măta să te scoată în civilizație. Bă, saci, bă, prostule, din gură. Italian prost. Ăla știi că jucați mi-am place că stă în jurul de sau din gamon frontal. Sau în gambăl pe fundal. N-ai cum. Bă, n-ai cum. Bă, dar ai supărat, omul, n-ai treabă cu el. Barbarienii nu știu să țină arma în mână în pula. Tu vorbești, mă, căcănare. Aș du-te, dracu de urât. Du-te, dracu de urât. Te, mă, bucureștean prost. Chiar dacă și eu bucureștean am fi. Mor ca prost în tunele. Trebuia să zicem canalizări, bă. Bă, sunt băgat și place bă să în jurul cu românii. Aoleu. Bă, Daniel. Ce? Nici nu-i adevărat de ce îi place lui ăsta fotbal așa de mult. Du-te, dracu de urât. N-ai cum. Bă, dar îmi place că chiar să atacă. Bă, exact. Tot asta. Oh, good job, mate, good job. Băi, dau comentariu în zic țigan pur. Ce-mi dă mă pompa? Eu odic. Move, fucking trash bag orange. Move your ass. Mamă, ce-a tras Dănuț. Știu, am ce-am zis, ai full low. Ce spui mă că n-avea pie, mă? Nu știu, pare. Ia să vedem ce face Eusebio. Că n-are, dar nu mai zici nimic? Garbage. Pare că răspuns că nu. Că n-are. Auta și pe asta nu-l vende. Să-mi sugi pula. Bă, ți-am mai zis, n-am ce. Mamă, vezi că asta 2013. Mai stă mă micuțată capra la țigani.
Rasism? Mă scoală mătați italieni la cort. Sau îi lingi direct, îi zic eu că îi lingi. Îi spală direct. Cu limba. Bă, dați report la post pentru briefing. Bă, da garbage eu, mă, s-am luat ceva. Cu noierul de acolo.